iubiți credincioși, vă binevestesc vouă, bucurie mare, căci astăzi, în cetatea lui David, vi s-a născut vouă Hristos Domnul Mântuitor. Vestea îngerească pătrunde și sufletele noastre de bucuria credinței, bucuria că Mântuitorul a intrat în istoria mântuirii, Mântuitorul revarsă acum acel har al reînnoirii noastre în sufletele fiecăruia dintre noi. Mântuitorul se face toate pentru toți, spune Sfântul Chiril al Ierusalimului. Pentru aceia care caută bucuria, El s-a făcut viță de vie. Pentru aceia care doresc să intre, El se face poartă. Pentru aceia care sunt apăsați de greutatea păcatului, El se face miel de jertfă. Hristos se face tuturor toate, rămânând însă întotdeauna ceea ce este, adică Dumnezeu. Să-L primim cu sufletul deschis pe Cel care coboară pentru a îmbrăca haina noastră umană și a ne îmbrăca pe noi în haina divinității sale. Să ne lăsăm îmbrăcați în această haină și să-L primim, pentru ca El să ne ridice la timpul cuvenit, acolo în bucuria vieții veșnice. Vă doresc tuturor să trăiți sărbători sfinte, în bucuria credinței, cu plinătate de haruri, cu bună înțelegere și veselie creștinească. Sărbători fericite pentru mulți ani sfinți!